Hai, dragii moșului, se vorbește despre un armistițiu de 45 de zile între Statele Unite pe de o parte și Israelul și Iranul pe cealaltă parte, pe de altă parte. Da, după declarațiile din ultimele 2 zile ale lui Donald Trump, care, dați-mi voie să citez, spunea că iadul se va abate asupra Iranului în 2 zile dacă Teheranul nu va accepta un acord și nu va redeschide strâmtoarea Ormuz, declara lucrul ăsta pe 4 aprilie, pentru că mai apoi ieri să spună un mesaj chiar mai dur decât acest mesaj, numindu-i pe liderii Iranului ciudați nebuni și spunând că dacă nu vor redeschide strâmtoarea Ormuz, vor trăi în iad. Așadar, se discută intens despre această redeschidere a strâmtorii Ormuz și un armistițiu de 45 de zile, dar eu am mari dubii că acest lucru se va întâmpla, pentru că ăsta este singurul mod prin care Iranul poate ține o statecă întreaga lume, inclusiv pe Statele Unite ale Americii, care are și ea probleme mari, în a-și finanța creditele de 39 de trilioane de dolari, dobânzile sunt din ce în ce mai mari și acolo, bineînțeles prețul la petrol este din ce în ce mai mare, la combustibil este din ce în ce mai mare, s-a dublat mai mult decât s-a dublat, mi se pare, cu 2,1 la față de perioada dinainte de invazie, era undeva la 3 lei, acum a ajuns undeva între 6,57 și 7 lei. Deci este o tragedie nu doar pentru noi, ci și o tragedie pentru americani. Bine, americanii și-au făcut-o cu mâna lor, noi suferim, noi Europa suferim de pe urma acestei mișcări pripite a lui Trump. Vă întreb și pe voi ce credeți, scrieți în comentarii ce credeți, se va redeschide strâmtoarea Ormuz, va exista un armistițiu de 45 de zile, vă las și link-ul în comentarii a acestei informații. Dar astăzi avem niște vești foarte, foarte interesante, pentru că am văzut că ucrainenii au lovit mai multe obiective strategice rusești. În primul rând, un radar de contrabaterie Zuparc 1M, rar întâlnit, evaluat la aproximativ 24 de milioane de dolari. Unități ale brigăzii a 15-a Ciorni List și NGU au finalizat acest atac. Iată-l în aceste imagini. De asemenea, dronele ucrainene au lovit fregata rusă Amiralul Grigorovici în portul Novorossiysk peste noapte, vizând o navă de transport a rachetelor Calibr. Alte atacuri au lovit platforma de foraj marin Sivash într-o operațiune coordonată care a implicat drone și unități navale. Evaluările pagubelor sunt în curs de clarificări.
Forțele ruse au lansat un asalt cu motociclete lângă Zachine spre Slaviansk, înaintând în grupuri de câte 3, cu un total de 12 motociclete. Brigada 81 aeromobilă ucraineană i-a rezolvat pe toți. Avem de asemenea vești bune în ceea ce privește avansul întrerupt al rușilor către Milove, la nord de Voricna. Este vorba despre brigada 129 mecanizată ucraineană, care a efectuat contraatacuri reușite și a recuperat teritorii. Unitățile ucrainene continuă să respingă forțele rusești, împiedicându-le să se stabilizeze sau să își recapete pozițiile pierdute. Forțele ucrainene au atacat echipajele dronelor Gerbera în timpul operațiunilor de lansare din regiunea ocupată Donetsk pe data de 5 aprilie, vizând operatorii de drone aflați la pozițiile de tragere. Vedeți în aceste imagini și această ispravă ucraineană. Iată, avem în aceste imagini daune aduse clădirilor din Novorossiysk. După atacurile cu drone ucrainene de ieri, sistemele de luptă electronică rusești au deviat
aceste drone direct în clădirile de locuințe, în clădirile rezidențiale rusești. Deci și rușii se confruntă cu aceste atacuri și cu aceste urmări ale atacurilor cu drone, nu doar ucraineni. Dar cireașa de pe tort, dronele ucrainene au atacat din nou terminalul petrolier Shesharis din Novorossiysk și asta este cireașa de pe tort, de fapt, a acestor atacuri ucrainene, a acestor reușite ucrainene în ziua 1503 a războiului din Ucraina. Un atac cu drone a fost raportat duminică seara în Novorossiysk, Rusia. Potrivit Astra, terminalul petrolier Shesharis a fost atacat. Iată, vedem în aceste imagini, sunt imagini ale celor de la Saibor Boroshno, Osint, și acest lucru ne demonstrează faptul că grupul operativ din regiunea Krasnodar spune că au căzut resturi de drone asupra sediului de afaceri din Novorossiysk și vedem cum ard precum torțele aceste terminale, toate 3 terminalele petroliere rusești se văd în această imagine. Acest complex de transbordare din Shesharis este cel mai mare terminal de încărcare a petrolului din nordul Rusiei, partea Chernomorets-Neft, GSC Transneft. Și trecem la ziua 1503 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au avut următoarele pierderi: 940 de militari, 2 tancuri, 10 vehicule blindate de luptă, 58 de piese de artilerie, 1953 de drone rusești au reușit ucrainenii să doboare de asemenea. Am vrut să vă fac și o analiză a hărților, dar m-am uitat din data de 4 până în data de 6, deci în ultimele 3 zile, și nu am găsit pentru prima oară niciun avans rusesc, nici măcar 1 kilometru. V-am relatat în materialul de astăzi și avansul, și ați văzut imagini cu avansul respins de către ucraineni. Așa că bucurăm că pentru prima oară, iată, izmenele lui Putin încep să se încălzească, se încălzesc destul de tare, s-ar putea să îl pască și o debarcare de acolo. Ne-am bucurat foarte mult să fie înlocuit, dar nu cu unul mai rău decât el, așa cum a fost, cum au reușit, în ghilimele spun, au reușit cei de la Casa Albă să înlocuiască regimul din Iran, care vedem că este mai ostil Statelor Unite ale Americii și Europei, pentru că nici Europa nu profită de pe urma acestui blocaj, dimpotrivă este într-o criză majoră. Așadar, pentru prima oară, după atâta timp, iată, rușii nu mai au așa multă carne de tun sau ucrainenii au deja așa de multe drone încât, cum iese câte un iepuraș din văgăună, cum hăț drona peste el și cu asta basta. Da? Să sperăm că acest trend în care rușii nu mai reușesc să mai ocupe teritoriul ucrainene va continua și această săptămână și vreau să vă rog să transmiteți acest mesaj mai departe, să comentați, să dați like-uri, să distribuiți acest mesaj dacă ați găsit informații utile în el și să nu uitați să vă abonați la canalul Animatura. Mulțumesc mult!